aveți tabla totdeauna și pe mine mai puțin, știi? Da. Asta este tablă cutată, produsă la noi, da? Filmează și de mai aproape să se vadă cuta și din lateral, că e cută mare. Cută mare de 3 cm, jumate, aproape 4 cm. O găsiți pe... Da? Găsiți acolo și dimensiuni și tot ce trebuie. Cuta mare. Atenție, și nu numai cuta mică, cuta mare. Orice tablă la comandă specială o facem la ce lungime doriți dumneavoastră. Bate soarelele? Da. Da? Așa. Cută mare. Dimensiunea asta e 2 ori 1,114. Asta înseamnă 2,28 metri pătrați. Costă 113 ron,77. 113 ron. Ralul e 7040. Da? 7040. La comenzi speciale producem la orice lungime. 2,30, 2,38, 1,45 ca să nu aveți pierderi. Și avem și tabla cu cută mică. Să filmez și papagalii, că unii sunt papagali, știi? Unii. Asta e cuta mică. Dimensiunile la cută și tot le aveți pe www.montanasibiu.ro și pe www.anadu.ro. Vă rog, asta e prima foaie, dacă o vedeți un pic zgâriată, nu așa vindem. Tabla arată impecabil, da? Iar prețul este 80,96 ron, da? E 2 metri pe 0,92. Adică 1,84 metri pătrați costă 80,96 ron. Cea albă este RAL 9003, iar cea gri este RAL 7040. 0725 433 405. Dacă veniți să vă ridicați voi marfa, mai primiți 10% discount.